Lenuța. Să o iubesc pe Lenuța. Să-i mânci puța, Lenuța. Bă, tu în gură de Păi că Lenuța smulge în lume, păi ce? Denuța Lucrățau, acuia lui... Băi! prost. Bă, Boschet! Fața ta lui Boschet. Uite ce, așa să ți-o bagă în gură direct. Să Nu e bine așa, Zăp 2 marce. Mai nu așa, e mai bine așa, invers. Nu mai bă. Așa. Fută-te-ar lumea în gură, neamțule. Uite, plăsul satului. Nu. Ăsta e Zău. ghiu. Ăsta e ghiu. Tu ești primarul, băi. Tu Din ești satul primarul, Babșa, băi. da. Bă, tu Suge ești- mai pe mână. Bă, tu ești prostul satului. Tu să mărinci pe mână, bă, boschetarule. Da, prostul satului. Bă, mai ai un prost lângă tine. Ia-te la acolo, bă. Zău. Da. Dacă zic zău, la mine e zău. Uite prostul acolo. Nu, că nu pot, că râd. Nu poți să râzi? Da. Aia să o bag în gură la Ia noapte. te fur la noapte. În gât. Mâncai pizza lui mama. Uite-te. Ia, tu în gură, stai. Asta nu pot să o bag. Ba da, că mama nu are nimic, n-a zis nimic. Uite, molul. Ia, hai să ne cinstim. Lasă bem cola. Uite. Așa. Cola, băi. Uite aici. Boschetarul din Spania, mol. Coca-Cola. E la Via Real. Din America Latină. American Cola, băi, prostul. Acolo, da, zău, că îi spui Da, bă, zău. fută-te-ar lumea în gât. Bă, când schimbi fața aia de bidon turtit? Nu, dar tu aia pură cu urechi. Zău? Pură cu urechi, da. Da, nu cap la cine, ca la mine la ciorap. Vezi că mai ai un prost lângă tine. Zău. Mai ai un prost lângă tine, băi. Eu nu văd decât pe cine ce văd prost. Nu, dar fă prostul ăla de lângă tine cum E grămadă. De prost. Băi, să mă rizi, uite aici. Măi, noi pe tine pe mână și după noi pe... Pe ce? Pe decât tu nici pulă n-ai, bă, dă-te dracu. Zău, dacă spun că e zău, la mine e zău. Da, mă, dar are ciorap în picioare. Uite, are și Adidas, i-am cumpărat de la Cubelă. Uite-l. Uite ce fumează. Să cărță de pe jos. Ia-o dracu, rasa ta. Zău. Te-ai în gură pe casa ta. Nu contează, să mă fuți. Eu, uite, Pe casa ta. vezi că n-ai dinți. Putea să mi se bească pe ăla de tine.